Dragi telespectatori, bună seara! Continuăm întrevederea săptămânală a subsemnatei cu dumneavoastră, cu o nouă emisiune și cred că este o surpriză pentru dumneavoastră, mai ales pentru pasionații de istorie, că demarăm cu succes și sperăm noi pentru mult timp de acum încolo noul format al emisiunii Istorie și Actualitate, alături de care sau cu care voi prezenta incursiune în istoria și în trecut și în actualitate, bineînțeles, mai ales temele prezente care ne preocupă pe toți, cu domnul profesor Mircea Elinga. Bună seara! Bună seara telespectatorilor noastre și, bineînțeles, dumneavoastră. Îmi iertați emoțiile de fiecare dată când încep o nouă emisiune, încerc așa să acopăr totul dintr-o dată și probabil mi iese mai puțin. Dar dumneavoastră de acum sunteți obișnuit cu noi, e a doua oară când vă avem în platou și cu siguranță mă puteți ierta. Rămăsesem data trecută pentru telespectatorii noștri care ne-au urmărit la statuia domnitorului Alexandru Ioan Cuza din ea. Și simbolul statuii, mă iertați. Și trebuia să continuăm cu ultima parte, cu simbolul datei de 11 februarie. Am avut și un concurs, din păcate nimeni nu s-a înscris la el. Deocamdată o să mai avem unul în această emisiune și cu siguranță... La fiecare emisiune. Am înțeles. Cu siguranță vom perpetua această intenție a noastră. Domnule profesor, vă dau cuvântul pentru că trebuie să ne încadrăm așa cum am stabilit și cred că o să ne încadrăm, să nu mai rămânem cu restanțe. Dacă rămânem, mergem pe același format. Bineînțeles. Vă mulțumesc. Cu mare drag. În primul rând aș vrea să explic puțin titlul. N-a fost ușor să-l alegem. Am plecat de la ideea că ne propunem să prezentăm celor care ne urmăresc informații semnificative de la contemporanii diversilor evenimente referitoare la evenimente importante din istoria patriei. Sigur, acele informații provenind de la contemporani sunt încărcate de subiectivism, dar nu ne propunem să facem o analiză din punct de vedere al acurateței informațiilor. Vrem numai să arătăm că primind și găsind acele informații, putem avea o altă imagine asupra evenimentelor. De ce istorie? De asta e istorie. De ce actualitate? Mai departe, prelucrarea informațiilor pe care le prezentăm noi, stabilirea unor eventuale corespondențe cu situațiile reale din zilele noastre, aparțin însă celor care ne urmăresc. Deci nu ne propunem să translatăm evenimentele și să judecăm ceea ce se întâmplă astăzi. Rămâne ideea noastră pe care o susținem, ca fiecare să se obișnuiască atunci când judecă un eveniment, o situație, să caute întâi informațiile, să le interpreteze și să judece așa cum crede el că este mai bine. S-ar putea spune că istoria este o chestiune care e depășită la ora actuală. Aș putea să vă dau un singur exemplu. Despre războiul ruso-turc 1877-1878, rețineți, vă rog, războiul ruso-turc, nu ruso-româno-turc, așa este cunoscut în istorie, dar asta este altceva, s-au scris foarte mult. E bine, în 2012 a apărut o carte în America, War in the East, Război în Est, și care are numai puțin de 700 de pagini și vreo 22 de capitole. Deci totuși se mai găsesc însă aspecte care pot fi prezentate și merită să fie prezentate. Cu atât mai mult trebuie să înscrie și România pe acest trend de a-și promova istoria națională, indiferent de interpretările care dau alții și așa mai departe. Acum să revenim la statuia și la simbolurile statuii lui Cuza. Aș repeta puțin două aspecte. Primele două simboluri pe care le-am identificat ar fi următoarele. Primul simbol este acela că statuia reprezintă în principal realizările domnitorului și nu persoana domnitorului, prin toate informațiile care sunt prezentate pe soclul statuii. În același timp, ar trebui menționat în această idee a realizărilor că statuia nu era posibilă fără intervenția energică a unei femei, care este Coralia Xenopol, soția marelui istoric Xenopol, sau Liria Xenopol, care a avut îndrăzneala să se ceară o audiență regelui și să-l convingă să subscrie la lista de donatori și astfel să distrugă acea imagine publică, un fake news, am zice de azi, creat de politicienii vremii, precum că statuia ar fi un atentat la imaginea regelui Carol I. El, subscriind, lucrurile s-au încheiat din acest punct de vedere. Al doilea simbol ar fi acela că statuia s-a realizat prin donațiile întregului popor român, înțelegând prin poporul român
localnici, deci oameni din localități plecând de la Mehedinți până în Constanța, din Constanța până în Dorohoi, de toate categoriile sociale, de la mari proprietari agricoli, să nu zicem marmoșieri, până la țăranii umili care donau câte 10 bani, câte 20 de bani. Toate aceste date sunt menționate într-o lucrare aflată la Biblioteca Mihai Eminescu. Au donat de asemenea persoane indiferent de etnie, și evident români, dar au donat greci, armeni, izraeliți, indiferent de meserie, au donat tineri, grupuri de elevi, profesori, liberi profesioniști, doctori, avocați și așa mai departe. Deci acestea ar fi simbolurile. Practic toți cei care au simțit nevoia să se implice. Toți cei care au simțit nevoia că, mă rog, domnitorul a reprezentat o tendință clară de construcția unui nou stat, a unui stat modern pe care l-a pus bazele și care după aceea urma și le-au dezvoltat. Asta e categoric. Pentru a sublinia încă o dată valoarea statuii, aș menționa faptul că sculptorul, și eu cred că el a avut cuvântul decisiv, atunci când a reprezentat cele 4 personalități de la nivelul al doilea, care sunt Crețulescu, Nicolae Crețulescu, Costache Negri, Cogălnicianu și Ion Emanuel Florescu, le-a ales anume. N-au fost întâmplători. Și anume, 2 sunt moldoveni, 2 sunt munteni. Ca să nu se zică, dom'le, toți ieșeni, cum a zis ceva, dom'le, uite, personalități ieșene. Nu, 2 sunt moldoveni, 2 sunt munteni. Mai departe, a subliniat sculptorul importanța problemelor politice sociale, punându-l pe Cogălnicianu în mijloc. Și n-a pus în mijloc spada pe generalul Ion Emanuel Florescu, care a creat armata. De asemenea, a sugerat faptul că activitatea socială politică nu se putea dezvolta în vremea aceea când totul depindea de hotărârile ambasadorilor de la Constantinopol, fără o politică inteligentă diplomatică. Și alături de Cogălnicianu și în spatele lui se află Costache Negri, primul mare diplomat al României. Și întotdeauna să știe că diplomația e puțin mai discretă, nu apare în primul plan. În partea stângă se află Nicolae Crețulescu, ultimul prim-ministru, dar și cel care a întemeiat prima școală de medicină și apoi a fundamentat învățământul superior medical împreună cu Carol Dali Vila. Și reținem, este în dreapta domnitorului, deci partea cea mai importantă. Iar armata, cea care asigură existența națiunii, este în partea stângă a domnitorului și pe verticala spadei. Deci a fost foarte bine gândită această așezare a personalităților, astfel cât să sugereze tocmai reușita sau reușitele activității guvernelor lui Cuza. Acum am rămas la cel de-al treilea simbol. Cred că este un aspect mai puțin discutat și, în general, știți, cercetătorii, am făcut cercetare științifică, mai fac, sunt orgolioși de felul lor. Și îmi place să spună că, uite, am făcut. Simbol și trebuie să facem paralela cu întrebarea concursului. Aia vine după aceea. Deci, un alt simbol al statuii este acela că statuia reflectă politica lui Cuza, a lui Cogălnicianu și a regimurilor sale față de minorități. Este un lucru esențial și care s-a schimbat total în momentul în care Cuza a fost înlăturat de la putere. Prin ce argumentez asta? În momentul în care s-a dezvelit statuia, la 27 mai 1912, Uniunea Evreilor Pământeni a editat o broșurică dedicată lui Cuza și Mihai Cogălnicianu, și anume exact pentru dezvelirea acestei statui, în care onorează prin cuvinte frumoase faptele lui Cuza și al lui Cogălnicianu. Faptele lui Cuza și al lui Cogălnicianu în ceea ce privește politica față de minorități, cu puține, știu eu, amendamente sau poate chiar deloc, sunt valabile și astăzi. Deci, din acest punct de vedere, și-au depășit epoca cu peste 100 de ani. Și am să dau un citat de aici, totuși. Văd că sunteți un adevărat colecționar și ca un adevărat istoric, într-adevăr, aprofundați foarte bine subiectul și da. Felicit. Sunt informațiile. Vrem informații. Sunteți un exemplu și am uitat să menționez că emisiunea noastră, și mă iertați că vă întrerup, emisiunea noastră vine în contextul susținerii probei de istorie la examenul de bacalaureat. Sigur că da. Și poate sunteți un promotor, poate sunteți un... Poate vreau să fiu un încurajator. Exact. Un încurajator aș fi. Noua generație Sigur. să acceadă la cunoaștere și la informare. Faptul că politica lui Cuza față de minorități avea un resunet european,
deosebit de favorabil pentru România, rezultă din aceea că la 10 august 1860 ziarul Allgemeine Zeitung des Judentumus, care înseamnă ziarul general al iudaismului din Germania, ziar care a apărut între 1830 și 1920, scria următoarele: în fine, după ani îndelungați de luptă cu ortodoxii, Mihail Cogălnicianu, actualul ministru al instrucțiunii publice, a putut izbuti, grație energiei sale, de a determina comunitatea izraelită de aici, din Moldova, să înființeze o școală primară publică. Facem mențiunea că atunci când se referă la lupta cu ortodoxi, se referă la izraeliți ortodoxi, nu la creștini ortodoxi. Deci, de la început, atât Cuza cât și Cogălnicianu au mers pe ideea faptului că toți locuitorii sunt români, iar legea cetățeniei pe care Cuza a introdus-o în codul civil, celebru articol 16, are restricții poate mai puțin exigente decât legea cetățeniei de astăzi. Cu o sigură mențiune. Atunci se cerea 10 ani să stai în țară, iar acum se cerea 8 ani. Dar în rest, legea de acordării cetățeniei actuale este mult mai exigentă. Un al doilea motiv care sugerează faptul că această statuie reprezintă și politica minorităților față de Cuza este faptul că Elias Sharaga, care este un membru al unei familii de 5 generații, care a slujit cultura română, au pornit, evident, după nume se vede că sunt izraeliți, au fost legători de cărți, apoi au fost arhivari și mai ales editori de carte. Elia Sharaga a editat aproape toți scriitorii din vremea sa. El, în 1912, a editat această medalie care a fost prezentată și în emisiunea de data trecută și care spune foarte frumos că medalia a fost bătută la 40 de ani de la abdicarea domnitorului în favoarea unei dinastii străine. Nu că a plecat, că a fost alungat, ci a vrut să abdice ca să poată să vină o dinastie străină. El nu putea pleca, pentru că asta însemna desfacerea unirii. Deci asta a fost al doilea argument pentru asta. Aș putea spune că la realizarea acestei medalii, Elias Sharaga a făcut un colectiv complex din care a făcut parte mai mulți istorici, Senopol, Grigore Ghica Deleni și alții. Deci nu a fost o chestiune întâmplătoare. Și el are mai multe astfel de medalii legate de cultura română. Sharaga și familia sa erau mari filantropi. Au donat Academiei Române, Muzeului Național de Arte, colecții de timbre, de ștampile, manuscrise foarte vechi și au îmbunătățit tezaurul cultural al Academiei. Și aș mai spune încă un lucru care arată în același timp și politicianismul românesc, dar și interesul pentru statuia lui Cuza, manifestat de către localnicii care nu erau de confesiune ortodoxă și creștină. În speță cea mai mare parte erau izraeliți. Și anume, când s-a pus problema realizării statuii, o dificultate importantă a fost stabilirea locului. S-a propus actualul loc din fața hotelului Continental, un loc fără vizibilitate, nu s-a vrut, comitetul de organizare n-a vrut, s-a mers pe ideea Pieței Unirii. Numai că a pune statuia în Piața Unirii însemna refacerea terenului, pentru că în zona Ștefan cel Mare, Piața Unirii, oriunde sape o grapă, dai de o boltă, de o pivniță. Acolo a fost tot timpul tot felul de berării, firme de negustori și așa mai departe. Și atunci trebuia refăcut terenul, trebuiau foarte mulți bani și nu prea mai erau. Și atunci Senopol, în disperare de cauză, a făcut un apel la negustorii din zonă, cei mai mulți erau israeliți, care au donat 8.000 de lei, prin care s-a refăcut terenul, astfel încât statuia rezistă și astăzi, fără să se aplece, fără să facă nimic. Dacă mergem pe un trotuar astăzi, după o jumătate de an îl vedem cu valuri. Și dacă plouă, merge prin bălți. Și atunci politicianismul local, la aici am referit, au spus, ia uite, statuia domnitorului se realizează cu banii străinilor. Numai că, după ce s-a ridicat statuia, aceiași politicieni au uitat măcar să dea banii înapoi străinilor. Și considerând ca un împrumut. Deci a fost numai, cum se practică și astăzi, numai chestii de declarații de fațadă. În realitate, negustorii țineau cu așa ceva și doreau să facă așa ceva. Acum la concurs.
Întrebarea concursului era așa. De ce pe statuie este menționată ca o dată reprezentativă pentru domnitor 11 februarie 1866, data abdicării? Eu am citit câteva scrieri și în care și alții istorii se întreabă cu mirare ce căuta acea dată acolo, că nu este reprezentativă. Îmi permis să am un punct de vedere. Data de 11 februarie este reprezentativă pentru domnitor. Este singura, după părerea mea, informație de pe statuie, bine, în afară de statuia domnitorului, singura informație de pe statuie care se reflectă strict la personalitatea domnitorului. Toate celelalte se referă la regimul lui Cuza, deci el și cu guvernele și cu colaboratorii săi, nu puțin și de foarte mare valoare. Și acum să revenim. În momentul în care s-a pus Cuza i s-a prezentat actul de abdicare, el știa că la graniță, dincolo de Dunăre, pe malul drept, erau 40.000 de turci care așteptau să intre în țară dacă se nășteau tulburări. Prin Convenția din 1858 de la Paris, Turcia era responsabilă de liniștea din Principate. A intra o armată turcească aici era exact ca în 1848 când a intrat armata rusă, înseamnă desfacerea unirii. Și de aceea el a abdicat. Și a semnat abdicarea, cum zice și pe medalia lui Șaraga, a abdicat în favoarea unei dinastii străine, nu de frică. Cuza nu era fricos, nu se punea problema, dar pentru ca să poată să îndeplinească acest deziderat. Deci, de aceea este figurată data de 11 februarie menționată. Eu cred că a fost gândirea lui Romanelli, care a spus: am studiat foarte mult pentru că de această operă îmi leg numele de eternitate. Și cred că el a avut această idee de a menționa acolo data abdicării ca o dată care îi face cinste domnitorului. Pentru că a înțeles că trebuie să plece în așa fel încât țara să prosperă, să meargă mai departe. De fapt, el când a părăsit țara la Predeal, s-a și exprimat în fața soldaților. Să dea Dumnezeu să-i meargă țării mai bine decât i-a mers cu mine. Nu a avut niciun fel de resentiment. Unii se întreabă cum adică a fost domn și vrea să plece și așa mai departe. N-avea niciun resentiment. Generația sa a trăit pentru unire. Scopul lor principal era unirea. Nimic altceva nu-i interesa. Și de aceea și pleca. Îmi permit să vă adresez următoarea întrebare și cred că o voi adresa foarte succint și răspunsul va fi la fel. Mi-aduc aminte de abdicarea regelui Mihai. Dacă stăm bine și ne gândim... Da, eu v-aș propune acum aș face în septembrie o întâlnire cu dumneavoastră cu tema următoare: curajul responsabilității. Și aș vorbi despre curajul lui Cuza, curajul lui Ferdinand I și curajul lui Mihai I. Până la urmă, întrebarea mea n-a fost întâmplătoare, prevestește una dintre următoarele... Mai am puțin aici. Sigur, vă ascult. Așa. Deci, faptul că cei care l-au dat jos pe Cuza, care au urzit acest act de trădare, pe care istoricii îi numesc așa cu delicatețe complotiști, iar ei se numesc revoluționari, în realitate erau niște trădători, au jucat soarta României la ruleta rusească. Ce înseamnă ruleta rusească? Sunt pistoalele acelea cu butoiaș de care au cowboy, să pune un singur glonț și fiecare din cei doi care se duelează învârte butoiul, acolo e un singur glonț, învârte butoiul și trage în capul său. Dacă s-a nimerit să fie glonțul acolo, este omorât. Dacă nu, trage celălalt și așa mai departe. Acum aici e ruleta rusească, dar nu este niciun document că chestiunea asta a fost pornită din Rusia. În schimb, a fost folosită mai târziu, dar asta este altceva. Ei au jucat soarta României la ruleta rusească și vreau să arăt acest lucru, pentru că puțin se vorbește așa ceva. Deci Cuza a abdicat și a plecat din țară la 14 februarie 1866. La 13 martie, deci nici după o lună, Ion Ghica scria și telegrafia de fapt lui Bălăceanu, agentul diplomatic la Paris, n-aveam ambasadă, următorul text: declarați că nu am ales pe comitele de Flandra pe care am vrut românii să-l aducă pe tron, dar pe care nu-l întrebaseră măcar. L-au propus așa, ca să fie propus în aceea zi. Pe 11 februarie la ora 5 dimineața Cuza a semnat și la ora 2 românii aplaudau pe comitele de Flandra. El săracul ce la habar n-avea. Dar n-aveau nicio ieșire. Ei nu, probabil că complotiștii nu s-au gândit ce vor face după. Important era să scape de Cuza. Pentru că ura lor împotriva lor era așa de mare. Dar asta este altă poveste. Și spune așa: declarați că suntem hotărâți și doritori a susține pe orice candidat ce ne-ar propune Franța și că garantăm succesul. Adică pe care vreți să veniți să conduceți. România e gata. Și mai departe, a doua zi, asta a fost pe 12 martie, pe 13 martie, spune la fel, tot Ghica îi telegrafiază lui Bălăceanu și spune așa: negociați în secret cu persoana aleasă.
asigurați-vă în secret, dacă vrea să vină să primească coroana, suntem gata să stabilim faptul îndeplinit. Deci dacă vrea să vină, ce valoare, ce poate să facă, nu conta. Și în final, în disperare de cauză, pentru că venirea lui Carol n-a fost chiar așa, au fost vreo 14 întâlniri între Carol, Wilhelm I și Bismarck ca să-i dea voie să vină. E alte reguli de disciplină în marile familii imperiale. Și în disperare de cauză, în 21 aprilie, deci cu câteva zile înainte să vină Carol în țară, pe 10 mai, spune așa: refuzul lui Carol de Hohenzollern ar fi o catastrofă. Nu poate fi vorba de principe pământean. Consecința ar fi separațiunea. Aici ne-au dus complotiștii. În această. Numai că steaua României a fost și atunci de partea noastră, în sensul că Prusia a declarat război Austriei, la 3 iulie 1866 Austria a fost înfrântă și nu s-a mai putut opune și Carol a putut veni la domnie. Deci, din acest punct de vedere, România a fost încă o dată o țară fericită. Și aș vrea să subliniez ca încheiere, cred eu că cel mai frumos ferpar pe care l-a adresat o personalitate română lui Cuza, deci când s-a prăbădit, a fost cel al lui Zulnia Sturza, născut în Negri. Acum Giurescu îi spune Elena. Costache Negri n-a avut nicio soră cu numele de Elena. Dar Zulnia, într-adevăr, era căsătorită cu Vasile Sturza, primul ministru al lui Alexandrii în Moldova în ianuarie 1859. Și spune așa: principele Cuza va avea întotdeauna o pagină strălucitoare în istoria țării sale. Căci dacă omul a avut slăbiciuni inerente sărmanei noastre naturi umane, suveranul a fost întotdeauna integru și pătruns de cel mai mare patriotism. Am înțeles. Mai frumos nu cred că se poate. Categoric. Și acum trecem partea a doua. Am epuizat subiectul statului cu siguranță. Am răspuns la întrebare? Da, am răspuns la întrebarea concursului. Deci puteți să luăm premiu. Cu siguranță, nu neapărat, putem să mai dezvoltăm acest subiect. Cu siguranță ne vom mai întâlni adiacent cu aceste evenimente. Partea a doua și vă voi adresa sau vă ridic așa puțin minge la fileu în legătură cu tratatul de la Trianon, că tot s-a discutat zilele astea. Așa. Aș vrea să-mi povestiți despre tratatele și convenții în contextul Congresului. A vorbit despre tratat și ne referim strict la tratatul la Trianon, de care s-a vorbit foarte mult de vreo 2 săptămâni. Dar pe nimeni n-am auzit vorbind de contextul tratatului de la Trianon. Ar rezulta pentru unul care nu știe despre ce e vorba, că într-o seară președintele Americii, Wilson, l-a luat pe Skype pe prim-ministru englez, Lloyd George, și pe George Clemenceau și a spus: hai mai să ne întâlnim mâine la Trianon, să facem noi un tratat acolo, că tot n-avem ce face. Tratatul Trianon a fost rezultatul unei acțiuni de 4 ani de zile, și anume al primului război mondial. A discutat despre complexul tratatului de Trianon, de prevederile sale, fără a avea în vedere ce și cum s-a ajuns la aceea, este o discuție doar așa de formă. Și e păcat că nu s-a vorbit despre așa ceva. Și cred că la fel se poate spune și despre Congresul la Berlin. S-au scris mult și am demonstrat adineauri că să scriu și astăzi cărți despre Congresul la Berlin, dar se scriu în contextul urmărilor care le-au produs acele decizii de la Congresul la Berlin. Dar nu intrăm mai în amănunte. Nu-mi propun aici să discut cum s-a desfășurat Congresul, cum a fost România umilită la Congresul la Berlin. Umilită este termenul lui Carol I, în memorii. Așa spune. România a fost umilită, deși a luptat la Plevna. Și îmi propun însă să conving pe cei care ne urmăresc de faptul că eventuale conflicte sau eventuale tratate de înțelegere nu sunt lucruri întâmplătoare. Întotdeauna sunt anticipate de multe înțelegeri, de multe discuții bilaterale în care marile puteri își reglementează, își rezolvă problemele, cel mai adesea pe spinarea celor mici, pe care nu întreabă nimeni. Și exact în situația aceasta am fost noi. Și aș vrea să arăt cum s-a pregătit diplomatic războiul ruso-turc din 1877-1878, că nu Rusia așa a intrat în România și a mers în Bulgaria să bată cu turcii, și de asemenea cum s-a ajuns la Congres. Avem și un concurs. Concursul. Da. Concursul cred că va fi interesant de data asta pentru elevi. Și anume, întrebarea este simplă. Cine a propus la Congresul de la Berlin ca vama veche
plaja de la Vama Veche să fie dată României. Pe care o știm cu toții și pe care o vizităm cu... toți tinerii, nu? Și V-am închis. A venit la țanc în sezon estival pentru... Sigur că da. Cine a propus la Congres de la Berlin ca Vama Veche să fie dată ca plajă României? Premiul pentru concurs este o invitație în platoul nostru, bineînțeles, și ocazia de a vă cunoaște și de ce nu... Și de a prezenta o emisiune. De a vă împărtăși pasiunea, pentru că... De a prezenta o temă. Domnul profesor are o întreagă enciclopedie la dumnealui la birou. Am promis și eu că sper să ajung în măsura în care îmi permite timpul să... Bată-l vina. Da, că este frumos. Este frumos, este educativ și este de bun augur, mai ales în perioada pe care o traversăm. Toate tulburările de pe scena politică. Aș vrea să subliniez că ceea ce voi prezenta în continuare, chiar dacă adică sigur sunt evenimente cunoscute de istorici, dar mai puțin istorici le menționează în cărțile și în lucrările lor destinate marelui public. În lucrările lor de specialitate e altă poveste, dar acelea nu prea le citim noi. Și anume, este o carte din 1943, deci atunci când noi eram prieteni cu Germania, în 1943, da? Publicată de Emil Diaconescu în cadrul Academiei Române, el nu era academician, era cercetător. Și se cheamă Acordul de la Reichstag din 1876, Tratatul de la Budapesta 1877. Rețineți? Anticipa războiul ruso-turc. Și acum aș vrea să spun cum s-au desfășurat manevrele, să zicem așa, diplomatice, discuțiile diplomatice. Ideea unei apropieri a Rusiei, a revenirii Rusiei, de fapt, a revenirii Rusiei între marile puteri, a fost al lui Bismarck. În 1875, Rusia era o țară înfrântă în războiul Crimeei. Ea nu putea ridica problema la nivel european a retrocedării Basarabiei, sudului Basarabiei. Pentru că era o țară înfrântă și nu discuta, nu era între marile puteri. Și atunci, scopul principal al lui Bismarck a fost aceea de a-și apropia Rusia, deoarece, ca un bun gospodar în ghilimele, el vrea să întărească alianța celor trei împărați, Germania, Austro-Ungaria, Rusia, știind că pe baza acestei alianțe el va domina Europa. Nimeni în Europa nu le mai putea sta în față. Franța nu avea capacitatea, Anglia era mai puțin interesată de așa ceva. Iar Bismarck se vedea, așa cum îi plăcea să-i se spună, samsarul cinstit al Europei, cinstit pentru el, dar nu și pentru țările mici. Și atunci, în 1875, în noiembrie, Bismarck lansează ideea către marile puteri, sigur în secret, ca Rusia să primească sudul Basarabiei, iar Austro-Ungaria să primească Bosnia și Herțegovina de la turci. Lovitura era de maestru, pentru că în vremea aceea, în 1875, Italia era aliata Germaniei și deplasând interesul Austriei către Bosnia-Herțegovina, o scotea din Italia, pentru că acolo erau lupte pentru Veneția. Și în felul acesta, și mai departe pentru Tirol, și în felul acesta căpăta pace și întărea alianța, Bismarck își întărea alianța cu Italia. Iar Austro-Ungaria se orienta spre politica balcanică. Pe de altă parte, Rusia, luând sudul Basarabiei, devenea riverană Dunării și intra în concertul marilor puteri care supravegheau neutralitatea Dunării, fluviului Dunărea. El a făcut această propunere, sigur, și rușilor. Acum nu contest faptul că dintotdeauna rușii au vrut să închidă această amintire tristă pentru ei a înfrângerii din Crimea și să-și reia înapoi sudul Basarabiei. Dar nu puteau să-și o exprime. Bismarck a fost cel care a promovat-o, ca să zicem așa cum s-ar spune în ziua de astăzi. Și Bismarck cu să zicem așa, binecuvântarea sa, să încheie la Reichstag, un oraș din Austria, în iulie 1876, și la Budapesta să certifică o convenție, și la Budapesta să certifică printr-un tratat, în ianuarie 1877, un tratat între Rusia și Austro-Ungaria, prin care, cum am spus, Rusia lua sudul Basarabiei, iar Austro-Ungaria intra în Bosnia și Herțegovina. Profitând de conflictele creștinilor cu Imperiul Otoman și de politica greșită a otomanilor, care au avut o politică agresivă față de populația locală, Rusia și marile puteri au încercat să convingă
Turcia să aibă o politică și relații moderne sau mai amiabile cu populația creștină, n-a fost posibil și Rusia a profitat de ocazie și a declarat război Turciei. A declarat război Turciei cu acordul tacit al marilor puteri. Pentru că, rețineți, toate marile puteri vreau să capete ceva din Imperiul Otoman. Pentru că era considerat bolnavul Europei. Și așa au și căpătat. Numai că mai niciuna nu vrea să trimită și armata. Și a fost Rusia cea care a trimis armata acolo. Și sigur, din punctul ăsta de vedere, la final, Rusia nu a obținut câștigurile care le dorea. Dar faptul că a ieșit din zona aceea țărilor înfrânte și a devenit partener cu marile puteri, a fost câștigul cel mai mare. Gorciakov spunea, dacă acum 3 ani spuneam cuiva că noi vom ajunge în această situație de mare putere, ne credea nebuni. Dar am izbutit acest lucru. Sigur, a fost sângele armatelor rusești și române din Bulgaria. Deci ăsta a fost aspectul diplomatic al războiului. Faptul că Bismarck avea interesul ca să aibă o legătură puternică cu Rusia. Și cât timp a avut o legătură puternică cu Rusia, în Europa a fost pace, dar pacea lui Bismarck. Mergem mai departe. România în chestia asta. România în treaba asta, lucrurile sunt delicate, e mult de spus. A avut numai o simplă convenție de trecere a armatei turce, armatei rusești din Rusia spre Bulgaria. Au fost multe greșeli diplomatice aici. Aș sublinia faptul însă că la 2 aprilie 1877 Cogălnicianu a fost adus ministru de externe. El nu a fost ministru de externe până la 2 aprilie 1877. A fost un altul. Și iar a fost invitat la 1 aprilie la un consiliu de coroană unde era și Carol I și Cogălnicianu le-a spus atunci: dacă Rusia iese învingătoare, ne va lua sudul Basarabiei. El a spus ulterior că a cunoscut acea întâlnire de la Reichstag și o știa despre ce este vorba. Probabil că a spus și regelui. Asta nu mai este diplomat până la urmă, da. A avut informațiile respective. Cert este că înainte să semnăm convenția cu Rusia, conducătorii noștri au fost informați măcar ca idee, măcar ca bănuială. Înainte, rușii au trecut granița, ei au trecut mai departe, în iunie au trecut Dunărea spre Bulgaria și atunci când țarul a venit cu armată, el a stat la Ploiești, înțelegerea a fost ca armata rusă să nu intre în București, în capitală, el a stat la Ploiești și Gorciakov l-a anunțat pe Carol că ei vor lua sudul Basarabiei și vor ceda Dobrogea și așa mai departe. Iar țarul a spus, România nu va avea ce regreta. Dar n-a vrut să spună că va solicita sudul Basarabiei. Acum că România au știut sau nu au știut, asta e altă chestiune. Cert este un lucru. Nici populația n-a fost pregătită, nici Parlamentul nu a știut de faptul că Rusia are această pretenție la sudul Basarabiei. Se desfășoară luptele. Noi am participat am trecut și noi în Bulgaria la chemarea prințului Nicolae, generalisimul trupelor din Balcani, că turcii bat și erau nevoie de câteva zeci de mii, de 20.000 de ostași români să-i ajute la Plevna și România a intrat, dar fără convenție. N-am avut niciun fel de convenție, niciun fel de document cu ei. Doar acea convenție de trecere. Se încheie războiul, se încheie întâi un armistițiu și apoi un tratat de pace în martie 1878 la San Stefano, la care România n-a fost invitată, pentru că nu era parteneră în război. Da. N-am avut nici chiar dacă am participat. N-am fost suficient de abili de a și certifica printr-un document această participare a noastră. Sigur, s-a spus că România nu putea să aibă independență, chiar dacă și-o declarase la 9 mai, pentru că trebuia să fie recunoscută la un congres al marilor puteri. Nu chiar așa. În 1908, Bulgaria și-a declarat independența și n-a mai fost niciun congres. Și independent a rămas. Deci putea și atunci, prin manevre diplomatice mai abile, să fie declarată independența, nu neapărat să așteptăm congresul de la Berlin. Și o să spunem imediat despre ce e vorba. Să încheie pacea la San Stefano. Aici lucrurile s-au complicat. Reprezentantul diplomatic al Rusiei, contele Ignatiev, a uitat, în ghilimele, de înțelegerea și tratatul de la Budapesta. Și, în primul rând,
a făcut un principat bulgar foarte mare, care avea și ieșire la Marea Mediterană, de unde în tratatul de la Budapesta se spunea că nu se va forma un mare stat slav, ci vor rămâne mai multe state cu populație slavă, dar separate între ele. Și în același timp, nu i-a mai dat n-a mai invitat Austro-Ungaria să vină să ia protectoratul Bosniei-Herzegovine, așa cum se stabilise la Berlin. Mai mult decât atât, impusese prin tratatul de pace ca Rusia să fie prezentă cel puțin 2 ani în Balcani, de unde la Budapesta se spunea că trebuie să renunțe la acest aspect, nu avea ce căuta Rusia militară în Balcani, și apoi eventual să fie și un comisar imperial rus, ca să vadă cum e treaba în Bulgaria. Evident că marile puteri au reacționat violent și au pus problema ferm. Rediscutăm tratatul sau războiul? Evident că învățămintele 1856, războiul Crimeei, le știau rușii de acum și au acceptat Congresul la Berlin. Ce aș vrea să spun? Că Congresul la Berlin nu a fost o simplă invitație la Congres. El a fost anticipat de o convenție tratat de la 30 mai între Anglia și Rusia, prin care Rusia renunța la niște cuceriri în Asia care se apropiau foarte mult de granița cu Persia și amenința interesele Angliei în Asia, Persia și India. De asemenea, renunța la ieșirea Bulgariei la Marea Neagră pentru că amenința canalul de Suez. Asta a fost o înțelegere între Anglia și Rusia. Și apoi au mers la Berlin, chipurile să discutăm. Dar discuția e gata făcută. Exact. Mai departe, Anglia, întreprinzători cum sunt, încheie o altă înțelegere cu Turcia, secretă și aia în paralel, aceea se încheie pe 4 iunie, Congresul a fost pe 13 iunie, deci chestie de o săptămână. Așa? Pe 4 iunie, în care a fost un șantaj, de fapt, obține de la Turcia insula Cipru. Nu s-ar zice mare lucru, dar să știți că și la ora actuală, în Cipru, există un teritoriu care aparține de Anglia. Nici acum n-a ieșit din Cipru. Dar el din Cipru controla canalul de Suez. Și l-a controlat până în 1953. Deci vreau să spun că aceste câștiguri acolo, chiar nesemnificative, insula Cipru, au avut bătaie lungă aproape 100 de ani. Și asta a fost a doua înțelegere pe care a făcut-o Anglia. Și apoi Anglia, bineînțeles, s-a înțeles și cu Austro-Ungaria, în care Bosnia și Herțegovina trecea la Austro-Ungaria ca protectorat, iar în 1908 le-a și anexat Austria ca să fie mai sigură. Toate marile puteri au considerat că este justă cererea Rusiei să-i revină cele 3 județe care au fost luate, deci nu erau ale românilor, în concepția marilor puteri, asta vreau să subliniez, care au fost luate în 1856 cu motivul asigurării neutralității Dunării. Și Disraeli, prim-ministru englez prezent la Berlin, a spus, zice, da, îmi pare rău că trebuie să renunțăm la tratat, dar nu spune că îi pare rău că România pierdea ceva. Dar Rusia să ne explice cum de va rămâne în continuare Dunărea neutră. Și Rusia a explicat fără prea multe probleme. Aș vrea să mai subliniez ceva, că aceste înțelegeri au fost valabile până în 1883, când la Londra s-a încheiat un tratat privind navigația pe Dunăre. Și acest tratat privind navigația pe Dunăre prevedea, între altele, că Dunărea e un regim european și așa mai departe, cu excepție, brațul Chilia. Brațul Chilia rămânea în stăpânirea Rusiei. Restul era în Comisia Europeană, Dunăre și așa mai departe. Și condusă de Austria cu tot ce trebuie. Nu eram și noi acolo cu un vot consultativ. Acum, referitor la România. Sigur, am spus adineauri, România a ieșit umilită din acest congres. Pentru că a fost singura care a luptat, a primit independența alături de Serbia și Muntenegru, care n-au luptat efectiv, dar la noi au murit aproape răniți și bolnavi aproape o treime din armata română, 18.000 de oameni din vreo 55.000. Și am avut independența condiționată. Ni s-a spus explicit că vom primi independența dacă acceptăm retrocedarea și niște respectarea drepturilor minorităților. Această condiționare a fost introdusă tot de Bismarck. Dacă să citești protocoalele, atunci când citești un tratat, dacă citești textul tratat, nu înțelegi mare lucru. Problema este dacă înțelegi protocoalele. Protocoalele înseamnă procesele verbale ale ședințelor. Și acolo vezi ce a propus fiecare. Ei, și Bismarck, în protocol, când a fost vorba de România, a zis, dar România trebuie să știe că este obligată să facă așa ceva. Și atunci a pus un articol în tratat care a spus,
România are independența cu condiția respectării. Această cu condiție s-a regăsit, până la urmă a fost înlăturată în tratatele care le-am făcut după primul război mondial. Deci un pas din ăsta făcut dintr-o greșeală de diplomație, a diplomației noastre, nu vorbim despre armata română, care și-a făcut datoria cu cinste și cu sacrificii. Vorbim de o greșeală diplomatică care a dus țara în această situație de a primi o independență condiționată pentru care armata română murise. Noi suntem stat suveran acum și știe toată lumea, dar cred că același... Și atunci eram. Da, mă refeream la altceva, la situația de acum, mă iertați. Cred că aceeași soartă avem și la mesele rotunde ale marilor puteri. Asta este treaba celor care ne urmăresc, de aceea am zis istorie și actualitate. Eu nu fac politicie. Acum, pentru că se apropie momentul încheierii, aș vrea să mulțumim celor care ne-au urmărit. Sperăm că vor fi în continuare alături de noi și la emisiunile următoare. Vreau să adresați un îndemn către cei mai tineri care ne urmăresc. Imediat. Așa. Și aș vrea să gândească și să nu uite până data viitoare că istoria este locul în care știința se întâlnește cu viața. Sau dacă vreți să fim mai romantici, este locul în care speranțele și așteptările noastre, ca națiune, ca țară, sunt validate și devin realități. Numai prin istorie devin realități. Tot ceea ce se întâmplă prin convenții și prin înțelegeri și așa mai departe. Nimic nu se poate forța, chiar dacă apare în teren că pare că e forțat. Acum întrebarea, nu? Da, le reamintim. Întrebarea e simplă. Deci de ce? Sau cine a propus la Berlin ca plaja de la Vama Veche să vină, și s-a gândit acel care a propus că peste 100 de ani tinerii neroși vor merge la Vama Veche. Deci cine s-a gândit la tinerii români ca să poată duce la Vama Veche și a prevăzut ca plaja de la Vama Veche să aparțină României și nu Bulgariei, că acolo este exact la graniță. Da? Cine a prevăzut chestia asta? Cred că este o întrebare foarte mare. Cred că e interesantă. Și cel care va câștiga concursul se va bucura că va fi alături de Oricum va trebui să citească ceva, că n-am spus. În emisiune, categorii pe la întrebarea cealaltă, dăduse în răspunsul, că am spus acolo că Cuza a abdicat pentru ca să vină o dinastie străină. Deci răspunsul era, de aici n-am precizat cine a făcut acest lucru. Asta este și miza, informarea și consultarea documentelor istorice. Că asta ne interesează și despre asta este emisiunea noastră. Aș vrea să mai spun tema viitoare, ca să încheiem, înainte de a încheia. Deci, ne propunem ca următoarea întâlnire să fie tot miercuri, pe 29 iulie. Atât cât timp Dumnezeu ne va ajuta, vom face emisiunile miercurea, depinde și de organizare, fiindcă nu putem fi chiar așa exigenți, iar tema va fi declanșarea primului război mondial. La 23 iulie 1914, Austro-Ungaria lansează un ultimatum Serbiei, Serbia respinge ultimatumul și la 25 iulie se declanșează primul război mondial, la 28 iulie Austro-Ungaria bombardează Belgradul. Și a semnat primul război mondial. Vă rog un îndemn scurt și gândurile dumneavoastră către cei care ne urmăresc și de ce ar trebui să se simtă motivați să vă moștenească sau să vă urmeze. Nu. Eu aș dori, gândul meu este acela, deși îmi dau seama că sunt idealist, gândul meu este acela și scopul meu este acela ca un număr cât mai mare dintre noi să înceapă să informeze când li se prezintă anumite teorii, anumite principii și să gândească prin capul lor. Exact. Asta este scopul meu. Cât se va realiza, asta este altă poveste. Eu vă mulțumesc frumos pentru prezență. Eu vă mulțumesc. Mă bucur că ne-am revăzut din nou. Asta da, și eu. Să fie o emisiune de bun augur și cu promisiunea că ne revedem. Eu sunt convins. Categoric. Ne revedem luna viitoare. Vă transmit toate gândurile bune, atât eu cât și echipa noastră. Și mult succes și multă inspirație pentru emisiuni și mai Cred că e mai mult transpirație până cauți cărțile astea. Orice efort merită un Sigur că da. sacrificiu. Dar e și frumusețea interpretării. Categoric. Vă mulțumesc că ne-ați urmărit, vă salut și vă invit să urmăriți celelalte emisiuni ale postului nostru de televiziune. La revedere!